Biertanul este, în inima Transilvaniei, un simbol al creștinismului nostru bimilenar. Aici, în preajma Mediașului, într-o parte de țară unde daci, romani, români, migratori germanici și coloniști sași și-au întrețesut destinele, monumente de tot felul vorbesc despre credința celor ce au hălăduit pe aceste meleaguri, despre chipul în care au știut să aducă lui Dumnezeu ofrande ce au mers de la micul ex-voto de bronz la monumentul de arhitectură religioasă. Aici, într-o pădure din hotarul satului Biertan, la rădăcina unui copac tăiat, a fost găsită în 1775 celebra tăbliță votivă turnată din bronz, un donarium roman, datată în secolul al IV-lea. Atribuită vremii primului împărat creștin, Constantin cel Mare, piesa pare fi adusă de undeva de la miază zi din Balcani. Din 1779 începând, ea a intrat în colecția baronului Brukenthal din Avrig și apoi în Muzeul Sibian cu același nume. Suntem înaintea primei mărturii creștine importante din spațiul românesc. Discul, cu diametrul de 23 de centimetri, cuprinde semnificativ monograma lui Iisus Hristos, în timp ce tăblița, o tabula ansata, lungă de 32 de centimetri, adăpostește 3 rânduri de litere ajurate, conținând, în limba latină, mărturia unui neștiut misionar sau neguțător din părțile orientale ale Imperiului, cu nume grecesc, Ego Zenovius votum posui, adică eu, Zenovius, am pus această danie. Ce danie va fi fost aceasta este greu de știut. Poate parte a unui mobilier liturgic, dintr-un necunoscut lăcaș paleocreștin din Biertanul de acum 1600 de ani. Biertanul este dominat de actuala biserică evanghelică, un monument gotic ale cărui începuturi se plasează exact acum o jumătate de mileniu. Șantierul de aici debuta în 1492, pe urmele unui alt șantier, cel al unei biserici de pe înălțimile Sighișoarei vecine, într-un important mediu de colonizare a sașilor ardeleni. Ea a fost încheiată către 1510-1516, dacă judecăm, după stemele ce îi străjuiesc intrarea, cea a penultimului rege maghiar, Ladislau al II-lea, și cea a voievodului Transilvaniei, Ioan Zapoia. Această biserică gotică se află în mijlocul celei mai pitorești cetăți țărănești din întreaga provincie, una dintre cele ridicate împotriva năvălirilor turcești din secolul al XV-lea. Lăcașul de la Biertan face parte din grupul de biserici fortificate situate în zona Târnavei, acolo unde se mai află cetăți similare, la Homorod și Apold, prezentând ziduri de apărare dispuse într-o incintă ovală cu 5 turnuri pătrate. Lucrările de fortificare au fost contemporane cu ultima fază a bisericii, după 1515, atunci când însuși monumentul central primește, deasupra corului, un etaj fortificat care se armonizează foarte bine cu ansamblul. Cetatea țăranilor sași din Biertan este și ea un semn al apărării credinței creștine, a valorilor civilizației creștine, înaintea islamului, care în acel veac de cruciadă încerca încă supunerea spațiului de veche spiritualitate de la Carpați și Dunăre. Biserica gotică de la Biertan, ilustrând pasul făcut deja către renaștere, prin lărgimea spațiului interior, prin boltirea cu nervuri stelate în plasă, prin mulurile flamboiante de la ferestre, este ultimul exemplar notabil al acelui tip de biserică din Transilvania, care se numește Biserica Hală, în care toate cele 3 nave
separate aici prin stâlpi octogonali, se află la o înălțime egală. Principala podoabă a interiorului bisericii este amvonul de piatră, alipit unui stâlp al navei centrale și decorat cu reliefuri care marchează unele înnoiri în arta cioplitorilor transilvani. Artistul pare a fi fost un anume Ulrich din Brașov, pietrar menționat la Biertan în anul 1523. Scenele sculptate mărturisesc o legătură directă cu arta faimosului artist din Cracovia, Veit Stoss, ai cărui 3 fii au activat în Ardeal, la Brașov și la Sighișoara, la începutul secolului al XVI-lea. Draperii grele, figuri scunde, dramatism gotic târziu, acestea sunt valori plastice găsite în 2 dintre reliefuri, Răstignirea și Profeția lui Simon. În schimb, cea de-a 3-a scenă, Rugăciunea de pe muntele măslinilor, motiv iconografic frecvent în Europa germană, regăsit și în reliefuri ardelene, la Cluj, Sebeș, Sibiu, Feldioara și Baia Mare, este o scenă vădit înnoitoare, aerată, cu valori de peisaj chiar, într-un spirit ce prevestește timid viitorul. Aceeași pendulare între gotic târziu și renaștere mărturisește altarul poliptic din 1515, cu scrinul central purtând figurile sculptate în lemn ale personajelor din Răstignire. Cu coronament ajurat și cu panouri pictate, cu scene din viața Mariei sau copilăria lui Isus și figuri de sfinți, având în centru, din nou, dar acum zugrăvită, răstignirea, ca o alegorie a mântuirii prin jertfă, reluând motive iconografice ale literaturii mistice germane, unde crucea este identificată simbolic cu un copac cu crengi pe care stau apostolii bisericii creștine. Urme de pictură murală însă, se găsesc și în așa numitul turn al catolicilor, cu scene cu caracter eschatologic, pictate cu eleganță manieristă, mărturisind iarăși despre ultima vârstă a artei gotice.
se află aici, în schimb, dintr-o epocă stilistică mai târzie, sub influența ultimei renașteri germane și a barocului, sculpturi funerare ale unor importante personalități săsești. Unele datorate cunoscutului artist ardelean de secol XVII, activ și în țara românească, a lui Matei Basarab, anume Elias Nicolai, autor al unor morminte aici la Biertan, ca și la Sighișoara sau la Mălăncrav. Istoria de câteva secole a Biertanului rămâne o pagină de spirit creștin și de fapte ale culturii peste care vremea nu trebuie să acopere uitare.